Frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna septembrie. Valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Hai să vedem primele 3 mesaje bonus pentru voi, dragilor. Primul mesaj. Flexibilitate. Interesant. Dezlipire, aici avem turnul, renunțare sau detașare, poate să fie pentru alții dintre voi, și coerență. Ok, foarte tare. Iubire de sine. Ok. Pentru balanțe, mesajele sunt să încerce să fie flexibili în legătură cu lucrurile sau situațiile sau persoanele de care trebuie să se detașeze. Aveți nevoie să vă gândiți un pic ca să puteți fi coerenți sau, mă rog, pentru a putea fi coerenți, să zicem așa, mai corect gramatical, ce lucruri sau ce situații merită să mai acceptați în viața voastră și ce nu trebuie să mai acceptați. Pentru că aici are legătură cu iubirea de sine. Da? Cântărește și vezi care dintre aceste situații, persoane, evenimente nu te fac să te simți bine cu tine sau arată un soi de lipsă de respect, un soi de, nu știu, nu știu dacă neapărat umilire, da? Deci aici trebuie cumva să fiți coerenți. Ce e bine pentru iubirea de sine, ce nu e bine, ce îți face bine, ce nu îți face bine, da? Și renunță. Renunță. Foarte tare, foarte tare. Dragii mei, și când vorbim despre aceste lucruri, nu vorbim numai despre persoane sau situații. Poate fi un job care te stresează foarte tare, poate fi, da? Deci aici fii coerent și vezi ce nu te ajută ca tu să te focusezi pe tine și să zici, da, domne, eu merit să fiu tratat bine, indiferent în ce arie a vieții vorbim, da? Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem optul de bâte, care spune așa: aprinde focul sub ceaunul tău și du-te, du-te, du-te. Aici se confirmă încă o dată, să spunem, mesajul de desprindere, mesajul de du-te cât mai la distanță de situațiile care nu te ajută să sau care nu-ți aportă iubire sau respect, îmi vine să spun, da. Foarte interesant. Cavalerul de spade, fii ambițios și urmărește-ți fiecare vis. Dragii mei, acest mesaj nu are nevoie de traducere. Se înțelege foarte bine ce vrea să spună. Fii mai ambițios și urmărește-ți visele. În același timp, cum s-a așezat sub acest turn care ne vorbește despre detașare, în același timp aș putea să spun pentru alții dintre voi, detașați-vă de toate acele iluzii care știți că nu aveți cum să le duceți la îndeplinire, da? Acele vise care știți că sunt iluzorii, mai bine spus. Regele de bâte. Aprindeți lumina interioară, aici despre aprins, ați aprinde focul, da? Nervul în tine, a fi ambițios și lumina interioară, într-atât încât ceilalți să te poată urma. E ca și cum trebuie să dai un soi de exemplu, să fii un soi de exemplu pentru alții care probabil nu se așteaptă ca tu să poți să fii capabil să fii sau care nu cred că tu poți fi capabil să fii un lider. Să nu uităm că balanța este tot un semn un semn cardinal. Și cardinalitatea balanței arată faptul că sunt persoane de acțiune.
Așadar, dragii mei, na, ce zicem? Moartea la capătul cărților. Faceți ordine în viață sau faceți-vă ordine în viață, astfel încât să puteți face loc pentru ceva mai bun. Dragi balanțe. Mesajele sunt extrem de clare în ceea ce vă privește. Probabil că va fi etalarea cea mai scurtă dintre toate, așa că mai departe să vedem ce spun îngerii iubirii, ce mesaje au pentru voi. Împăcare pentru unii dintre voi. Eliberare și exprimă-ți iubirea. La capătul cărților avem meriți să fii iubit. Dragă balanță, dacă tu până acum ai stat în relație, pentru cei care aveți o relație, ai stat în relația ta, nu știu dacă neapărat din inerție, mă rog, fiecare are motivele lui pentru care rămâne într-o relație, însă această relație nu ți aportă iubire, respect și creștere, da? Să creșteți, să scoateți ce aveți mai bun unul din celălalt. Aici este vorba despre a renunța, nu la relație sau la partener, ci la a renunța la atât de multă flexibilitate pe care o oferiți în această relație. Trebuie să conștientizați, pentru că de-aia avem mesajul de coerență, trebuie să conștientizați că așa cum tu poate consideri că este important să ai pe cineva lângă tine, indiferent de faptul că te tratează sau nu bine, în momentul în care ai exces de flexibilitate și accepti toate măgăriile din partea celuilalt, avem o mare problemă. Când conștientizăm că, indiferent că, da, eu vreau să trăiesc într-un parteneriat, da, pentru că balanța întotdeauna va căuta asta în viața ei, da, pe cineva pe care să aibă lângă el, nu neapărat un partener de viață, atenție, să fie cineva acolo tot timpul, da? Însă, în momentul în care aici vorbim despre parteneri de viață, da? Despre cei care aveți o relație, ca voi să puteți să vă împăcați sau să trăiți împăcați de acum înainte, trebuie să eliberați, în primul rând să acceptați ideea că o relație se bazează pe iubire, respect și pe iubire de sine. Fiecare dintre voi doi, da? Fiecare dintre voi doi trebuie să aibă, să se iubească pe el însuși, ca să poată să-l iubească pe celălalt. Că fiecare dintre noi merităm să fim iubiți, însă trebuie să vedem care sunt problemele din relația noastră. Nu putem doar să fim flexibili și să trecem cu vederea fără să intrăm în problema cu care ne confruntăm ca să o rezolvăm. Aici, ca relația voastră să evolueze, aveți nevoie să începeți încet să vă exprimați din suflet față de celălalt, bineînțeles viceversa, și să începeți să lucrați fiecare dintre voi cu sentimentul de merituozitate. Merităm să fim iubiți, merităm să iubim. E o muncă interioară pe care trebuie să o faceți. Aș spune că relația voastră are toate șansele să se pună pe picioare dacă, bineînțeles, începeți să vă deschideți și să intrați în subiectul sau subiectele problematice din relația voastră. Pentru cei singuri, este posibil să existe varianta ca unii dintre voi să vă împăcați cu o persoană din trecutul vostru sau cel puțin să reapară din nou o persoană cu care ați avut o relație. Însă aici cerința este să vă țineți în frâu într-un fel sau altul, da? E ca și cum aici mesajul ăsta spune este momentul să-ți reiei sau să preiei
controlul asupra vieții tale. Dacă apare această persoană din trecutul tău, indiferent că ai avut sau nu ai avut o relație cu ea, aș spune că e vorba despre cineva cu care ai avut o relație. Tu trebuie să fii în control total și să știi că meriți să fii iubit, respectat și tratat cum trebuie. Da? Nu accepta ca persoana asta să intre din nou în viața ta sub aceleași, cum să spun, că am un lapsus acum, nu mi se cuvântul. Sub același contract, să spunem așa, aceeași, da? E momentul să negociezi, tu să fii cel care, într-un fel sau altul, pune condițiile în cazul în care accepți o împăcare. Da. Da. Întreabă-te și întreabă-l pe celălalt de ce tocmai acum s-a întors în viața ta. Află care este motivul pentru care vrea sau caută împăcare. Încearcă să investighezi. Și să fii cât mai detașat de povestea pe care ți-o spune, ca să poți să fii coerent și să știi dacă persoana asta merită sau nu să-i dai o șansă. Nu am alte indicii aici care să-mi spună altceva. Mai departe, avem leul care ne vorbește despre putere și succes. Forța noastră interioară, puterea pe care o avem fiecare dintre noi. Mai să ridicăm un pic cărțile, că nu mai am loc pe masă. Alt mesaj pentru voi, șarpele. Dorință și atracție aici, ce să zic, probabil că ar trebui să fii foarte puternic și să reziști tentației de a te împăca, de exemplu, cu această persoană din trecutul tău, doar pentru că încă există un cert magnetism sau atracție sau dorință sexuală în ceea ce privește această persoană. Ar trebui să te ții frâu un pic, când vine să spun, da? Și avem balanță, justiție și documente. Acum, dragii mei, voi sunteți semnul justiției, voi vă ocupați cu contracte și negocieri. Ce să spun? Când apare balanța, sau mă rog, justiția, aici este vorba despre a cântări și avem mesajul coerenței. În momentul în care ai de făcut o alegere, n-ai cum să o faci fiind extrem de flexibil, în care să lași de la tine. Ok, că las de la mine și aia, așa. Nu. Balanța trebuie să fie dreaptă, da? Trebuie să fie în echilibru. Trebuie să fie corect și just atât pentru tine cât și pentru ceilalți sau celălalt. Nu poți să accepti un pact doar pentru că, da, lăsând din partea ta, doar pentru că, mamă, îmi doresc ca persoana asta să existe în continuare în viața mea pentru că, atracția este una foarte puternică. La capătul cărților avem vrăjitoarea, magie și blesteme. Sunteți prima zodie la care am văzut acest mesaj. Acum, eu nu vreau să merg pe cărări, știți că mie nu-mi place să vorbesc despre farmece sau alte chestii, nu am alte indicii care să-mi arate acest aspect, însă mie, faptul că a ieșit acest mesaj de coerență, pe mine mă lasă să înțeleg că acest mesaj al vrăjitoriei, să zicem, are de văzut cu ceva ce, nu știu dacă ți-a luat mințile, poate persoana asta,
atât de, nu știu, mult ți-a intrat sub piele. Nu știu dacă e vorba despre faptul că, Doamne ferește, ți-a făcut ceva. Nu, mie nu-mi place să intru pe acolo. Însă e vorba despre, mi-a luat mințile, parcă sunt vrăjită, da? E o chestie, nu văd, nu sunt capabil să văd că persoana asta poate, nu merită, Doamne, să fiu eu atât de, nu știu, să mă las pe mine pentru ea. Da? Fii corect față de tine aici, ai nevoie de corectitudine, de coerență în legătură cu această persoană. Și trebuie să ai putere atât de mare de a ține în frâu dorința de a te fuziona cu persoana asta, încât probabil că pentru unii dintre voi va fi destul de dificil. Însă nu vă lăsați captați sau captivați de ceea ce vă spune mintea voastră. Nu pot, da? Ca și cum mintea ta îți spune, nu poți să trăiești fără persoana asta. Nu, trezește-te. Aici avem turnul, avem moartea. Fă-ți ordine în viață, spune acest card. Astfel încât să poți face loc pentru ceva mai bun. Wow! Și eu care credeam că o să fie o etalare ușoară și foarte, foarte simplă. Scurtă va ieși, cea mai scurtă probabil va fi, însă nu este deloc una simplă. Avem culoarea roșie, care mesajul este iartă. Deocamdată nu zic mai mult, să vedem ce mai iese. Așteptări. Nu căuta aprobarea nimănui. Deci, aici se insistă pe faptul că tu nu trebuie să ai așteptări miraculoase, vine să spun aici, sau magice, în legătură cu persoana asta. Și nici nu trebuie să cauți aprobarea nimănui dacă merită sau nu să vă împăcați. Ideea este că tu ai nevoie să ierți ceva s-a întâmplat între voi. Nu știu dacă e vorba despre faptul că trebuie să ierți ceva la tine sau la cealaltă persoană. Însă ce este foarte cert este că tu trebuie să fii cel care evaluează și tu ești cel care trebuie să fii coerent și cel care trebuie să pună anumite condiții. Într-atât încât să fie corect în primul rând față de tine, da? Nu te lăsa băgat în ceață, nu te lăsa vrăjit de vorbe sau de alte minuni. Nu cred că e vorba despre magie sau alte prostii. E vorba doar despre tine, pentru că poate tu cazi în plasa incoerenței în prezența acestei persoane. Ai nevoie de o putere interioară foarte mare, să reziști tentației de a spune ceea ce, pardon, de a spune, nu, de a accepta ceea ce spune cealaltă persoană. Întotdeauna este posibil să rescriem istoria, să rescrii istoria. Indiferent că vorbim despre faptul că poate persoana asta nici măcar nu merită să-i dai o nouă șansă. Eu nu spun că merită sau nu merită, tu știi ce ai trăit lângă persoana asta, eu habar n-am. Ideea este că indiferent dacă merită sau nu, tu poți să schimbi de acum înainte, ori pentru că te hotărăști să-i dai o șansă, însă în condițiile tale, nu să accepti condițiile celuilalt, sau pur și simplu să-l primești înapoi doar pentru că, uite mă, m-am întors și tu trebuie să mă primești. Nu trebuie să fie așa. Poți să rescrii istoria sau povestea voastră începând de acum, fiind tu cel care să se pună pe primul loc, să se respecte pe el însuși, să se iubească și să fie coerent cu ce este și ce nu este corect în ce e și ce nu e corect în iubire, dragii mei.
Nu putem să acceptăm orice în relațiile noastre. Avem soarele, cât a mai ieșit cartea asta, a ieșit la multe zodii. Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Doar tu poți să începi o nouă poveste într-o altă manieră. O nouă poveste cu aceeași persoană cu care ai mai fost sau cu persoana cu care ești, în cazul celor care sunteți într-o relație. Trebuie să existe coerență și acea putere personală într-atât încât să știți că relația se bazează pe reciprocitate. Să nu uităm niciodată asta, indiferent că ești sau nu într-o relație, da? Totul se bazează, sau mă rog, relațiile sunt constituite din două persoane, așadar trebuie să existe reciprocitate de ambele părți. Foarte tare etalarea voastră, dragii mei. Puteți să faceți mari schimbări dacă alegeți, bineînțeles, să fiți coerenți și să vă, nu știu, să renunțați la anumite chestii. Poate că să renunțați la atât de multă flexibilitate. Da. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!